Bine v-am găsit, vă invit să vizionăm împreună tutorial aplicația Blabberize. Mergem în browser și deschidem aplicația blabberize.com. Când am deschis aplicația, vedem că ne scrie Make your own token picture, adică fă-ți propria imagine vorbitoare. Cu noul GDPR sau Regulamentul General de Protecție a Datelor, elevii nu prea au voie să apară online. De aceea, în proiecte și în special în proiectele de training, pentru a se prezenta, ei pot să-și folosească un avatar sau o poză și să-l facă vorbitoare. Și acum eu voi arăta cum vom face acest lucru. Putem să ne și logăm sau să ne înscriem, dar putem să facem un blabber și fără să fim logați. O să apăsăm pe Make a Blabber. Mai întâi trebuie să dăm Browse și să încărcăm imaginea care vrem noi să o facem vorbitoare. Putem să o rotim, putem să o utilizăm, use it. Vedem aici că putem să o micșorăm, să o tăiem, crop, da? Și apoi apăsăm săgeată dreaptă. Ne-a apărut, după cum puteți vedea, aici Add a mouth, să adăugăm o gură. Apoi putem să ștergem această gură, remove. Și avem magic a mouth, adică gura magică cu inteligență artificială. O să apăsăm pe magic a mouth și do it. Acum ne spune că doing the magic. În momentul acesta caută fața pentru a pune gura. Aplicația. Și vedem că gura a fost adăugată. Apăsăm mai departe și putem la această aplicație să încărcăm ceva până la 5 minute din computerul nostru sau să registrăm ceva. Acum eu îmi voi face o prezentare. Record from your microphone. Bună ziua! Mă numesc Duma Cornel Lucian. Sunt profesor de religie la Centrul Școlar de Educație Inclusivă Calea Sebeș și Școala Gimnazială Poiana, iar în proiectul Curriculum Relevant Educație Deschisă pentru Toți cred. Sunt expert resurse educaționale deschise, tutoriale și religie pentru Centrul Național de Politici și Evaluare în Educație. Bună ziua! Mă numesc Duma Cornel Lucian. Sunt profesor de religie la Centrul Școlar de Educație Inclusivă Calea Sebeș și Școala Gimnazială Poiana, iar în proiectul dreapta, Curriculum Relevant Educație Deschisă pentru Toți cred. Bună ziua! Mă numesc... Dăm OK. Și dăm Save. Acest tutorial a fost realizat de profesorul Duma Cornel Lucian, expert resurse educaționale deschise, tutoriale și religie în proiectul Curriculum Relevant Educație Deschisă pentru Toți cred.